Bine ai venit la noi! Bine v-am găsit! O să te rog să te prezinți. Sunt Chiriță Ioan Alexandru, joc la 12 ani, masculin. Îmi place tenisul. La ce club te antrenezi și cu ce antrenori? Mă antrenez la clubul Tenis Masters cu antrenorul Codru Stinică. Perfect. Cum ți se pare turneul nostru? Este cel mai frumos turneu de categoria la care am fost. La niciun turneu n-am mai văzut o petrecere atât de frumoasă și o organizare atât de bună. La niciun turneu nu mi s-au mai dat magneți de frigider cu poze. Ți-au plăcut pozele? Da. Perfect. Și pe site o să găsiți toată arhiva de imagini, da? Puteți să intrați acolo, să vă luați imaginile. Și de asemenea, dacă v-au plăcut magneții, partenerii noștri de la Zero, puteți să intrați pe site, le trimiteți imaginile și să vă faceți mai mulți magneței sau diverse poze să le folosiți cum vreți voi. Bun. Mă bucură foarte mult că ai spus de petrecerea jucătorilor și mă bucură cu atât mai mult încât ne-am și distrat, dar am și făcut și treabă. Da? Tu astăzi ai jucat semifinale la proba de simplu. Da. Un rezultat foarte bun pentru care te felicit. La câte probe ai participat în turneul nostru? La toate probele, simplu 12 ani, dublu 12 ani și dublu mixt. Încă o dată te felicit, ne bucurăm când veniți și participați la toate probele, de asta le organizăm să jucați cât mai mult la noi. Poți să-mi spui cum ți s-a părut meciul de astăzi? Meciul de astăzi a fost unul foarte greu, aproape cel mai greu din tot turneul. M-am chinuit foarte mult să revin în setul 2 de la 3-1 pentru Vlad Vasilache și a fost greu. Care a fost momentul decisiv? Momentul decisiv a fost în tie-break de la 6-6 la 5-2 pentru mine. Atunci el a făcut 5-5, m-am enervat puțin și am pierdut 7-5. O experiență din care ai ce să înveți, nu? Da. Perfect. Planuri de viitor? Planuri de viitor să joc în continuare și să ajung un jucător de care să se vorbească. Felicitări, mult succes! Sper să-ți îndeplinești planurile și te mai așteptăm la noi cu următoarele ocazii. Felicitări! Ziua!